bade și-ai gândit că la mine ai venit. Nu știu, bade și-ai gândit că la mine ai venit. Am trăit o perioadă din viață complicată și lumea e atât de falsă și atât de dură și chiar trebuie să fiu foarte atentă în ziua de azi, ce vorbesc, ce spun, cu cine vorbesc. Adriana Ochișanu și-a lăsat în urmă trecutul și spune că nu regretă pasul făcut. Da, sunt fericită. Decizia mea îmi aparține în totalitate. M-am gândit de foarte multe ori, nu de multe ori, de milioane de ori m-am gândit până a face pasul pe care l-am făcut și să știi că nu pare rău absolut deloc. Tu numai tu, iubirea mea, iubirea mea. Deși unii au afirmat că și-a lăsat copilul, interpreta susține altceva. Eu nu mi-am lăsat copilul absolut deloc. Sunt la curent cu tot ce face copilul meu și niciodată nu voi lăsa copilul. Adriana Ochișanu spune că în prezent trăiește o frumoasă poveste de dragoste, dar nu se grăbește să-și pună din nou vălul de mireasă. Nici nu știam că fac nuntă, pe cuvânt. Doamne Dumnezeule, chiar m-a umflat un râs așa. Să știi că totuși, la moment, pun accent pe carieră. Am zis și o voi spune de fiecare dată, fiecare om are loc sub soare. Mi-am lăsat copilul absolut deloc. Sunt la curent cu tot ce face copilul meu și niciodată nu voi lăsa copilul. Adriana Ochișanu spune că în prezent trăiește o frumoasă poveste de dragoste, dar nu se grăbește să-și pună din nou vălul de mireasă. Nici nu știam că fac. Iubirea mea, iubirea mea. Deși unii au afirmat că și-a lăsat copilul, interpreta susține altceva. Eu nu mi-aparține în totalitate. M-am gândit de foarte multe ori, nu de multe ori, de milioane de ori m-am gândit până a face pasul pe care l-am făcut și să știi că nu pare rău absolut deloc. Tu numai tu, bade și-ai gândit că la mine ai venit. Nu știu, bade și-ai gândit că la mine ai venit. Am trăit o perioadă din viață complicată și lumea e atât de falsă și atât de dură și chiar trebuie să fiu foarte atentă în ziua de azi, ce vorbesc, ce spun, cu cine vorbesc. Adriana Ochișanu și-a lăsat în urmă trecutul și spune că nu regretă pasul făcut. Da, sunt fericită. Decizia mea